Dunărea crește amenințător în ultimele zile pe tot teritoriul României, iar în unele județe deja a depășit cota de inundație. Și la Giurgiu, apele Dunării au tot crescut, ajungând marți dimineață la 570 plus 60 centimetri, depășind cota de atenție. Cele mai recente prognoze ale Institutului Național de Hidrologie sunt însă mai bune, pentru că anunță debite în scădere pe sectorul Bechet-Giurgiu. Cu toate acestea, rămânem sub avertizare de cod galben de inundații, iar comitetele locale pentru situații de urgență din localitățile riverane Dunării sunt în alertă, instituind serviciul de permanență la primării. Creșterea apelor Dunării este evidentă în portul Giurgiu, dar și în zonele apropiate, ce au legătură cu fluviul. Un exemplu este bazinul șantierului naval, unde apa crește parcă văzând cu ochii. Odată cu Dunărea a crescut evident și nivelul canalului Plantelor, care în unele locuri nu mai are mult până să ajungă la șosea. Nici ruinele cetății din insulă nu au scăpat de apă, așa că acum sunt inundate. Și problemele nu vin doar dinspre Dunăre, pentru că au fost emise avertizări hidrologice și pentru râurile interioare din județ. Astfel încă din 7 aprilie este în vigoare un cod galben referitor la creșteri de debite și niveluri pe râurile din bazinul hidrografic Argeș, cu depășirea ale cotelor de apărare pe afluenții Argeșului inferior din județul Giurgiu. În aceste condiții, comitetele locale pentru situații de urgență riverane Dunării au instituit serviciul de permanență la sediile primăriilor, acționându-se conform prevederilor planurilor locale de apărare împotriva inundațiilor. Reprezentanții Serviciului de Gospodărire a Apelor monitorizează permanent starea tehnică a digurilor, citirea mirelor determinate și de sector. În plus, în ultimele zile, Serviciul de Gospodărire a Apelor Giurgiu a executat lucrări de completări ale terasamentelor pe o înălțime între 10 și 40 de centimetri la incinta îndiguită Malul Roșu Gostinu, în vederea asigurării circulației pe dig în condiții de siguranță și aducerea coronamentului la aceeași cotă.